tuturor, bine ați venit la un nou episod din Bucătăria fără gluten. Numele meu este Radu și astăzi gătim împreună o rețetă foarte gustoasă de Crăciun, o rulat de aperitiv, pentru care vom avea nevoie de următoarele ingrediente. O să avem nevoie în primul rând de 4 linguri de mix B de la Sharp. O să vă las linkul către acesta în descriere. O legătură de mărar tocată mărunt, 300 de grame de smântână, un ardei gras tăiat în cubulețe, 4 ouă, 150 de grame de parmezan ras, respectiv 250 de grame de ciuperci tăiate. Bun, dragilor, prin partea această rețetă va fi să adăugăm ouăle într-un bol, peste care vom cerne făina. Acum le vom bate cu un mixer. Vom adăuga smântâna și ciupercile. Asigurați-vă că acestea sunt scurse de lichid și vom continua să mixăm. Dăm mixerul la o parte, adăugăm ardeiul roșu, mărarul și treptat parmezanul. Puteți deja să preîncălziți cuptorul la 180 de grade, iar acum, după ce toate ingredientele s-au incorporat și ați curățat bine marginile, o să transferăm compoziția în forme de brioșe, vom lua o lingură și vom umple fiecare formă. Cam așa trebuie să arate. Umpleți-le pe fiecare cu 2 linguri din compoziție. Asigurați-vă că nu omiteți, cum am făcut eu, să puneți puțin sare și puțin piper și un vârf de cuțit de zahăr. Am pus jumătate din compoziție în formele de brioșe, iar cealaltă jumătate o voi pune în această tavă de chec, pe care o voi tapeta puțin cu făină. Și acum vom turna compoziția. Iar acum ne vom introduce pe toate în cuptor pentru aproximativ 20-25 de minute la 180 de grade. Momentul mult așteptat. O rețetă foarte rapidă și ușoară de făcut. Vă recomand cu mare drag și de asemenea vă urez sărbători fericite. Să auzim numai de bine și până atunci ne vom revedea săptămâna viitoare cu încă o rețetă de Just for Gluten. Pe data viitoare!